facem? Cum facem ce? Păi nu m-am pregătit deloc. Mă duc înăuntru, mă ascultă, am belit Cariciu. Mă fac de rușine că nu știu nimic. Poate nu te ascultă pe tine, poate el ascultă pe altul. Eu singurul elev din clasă care vine la școală, nu mai vine nimeni. Numai tu ești în toată clasa? Afirmativ. Na, păi partea bună e că n-ai în fața cui să te faci de rușine. Lasă, copchile, ai noroc cu noi. Facem așa, când îți spune o întrebare și nu știi, te uiți pe geam și noi îți facem semn. Ingenioasă metodă. Da, da. Hai că s-a sunat, fugi. Postați-vă la geam. Hai, Ungure, treci la aparat. Ce, eu să stau la geam? Dar cine? Dar eu nu știu nimic, băi, eu sunt prost. Lasă că te ajut eu, zic eu ce să arăți. No, succes, copchile. În picioare! Bună ziua! Bună ziua. Iar numai tu! Așa se pare. No, ghinion! Ia zi ce am avut pentru azi! Eu speram să-mi spuneți dumneavoastră. Eu? Păi da, ați zis ce am avut pentru azi, adică noi ce am avut. Deci trebuie să știți și dumneavoastră, mă gândesc, nu? Dar ce faci, mă asculți tu pe mine? N-ar fi ok. Coptile, te-ai pregătit pentru astăzi sau nu? Că văd că mă cam duci cu fofârlica. Da, da, pregătit, da, da. Sigur? Da, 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 da. Atunci hai la tablă. Sunteți sigur? Treci, mă, nimuricule, la tablă, nu mă tot juca aci leapșa cu mine. Ce se întâmplă, Ungure, acolo? L-o chemat la tablă. No, pregătește-te. Așa, Toamna, de Octavian Goga, prima strofă, bagă! Toamna? De Goga! O știi? Da, da, o știu, o știu. Despre cum a venit toamna, frigul. Da, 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 o știu. Să te auzim. Mă uit pe iPhone înmărmurit, la widgetul de weather gri. Eu cred că toamna a venit. Îi frig afară. Bă, să știi. Ce e asta, o glumă? Nu-i asta poezia? Cum să fie asta, mai băuciu mafaie? Val de brumă argintie mi-am podobit grădina. Na, ghinion, eu pe asta o știu. Bravo, 4. Dar stați un pic, mai dați-mi o șansă. Mai vrei o șansă? Basme, știi basme? Știu. Zi 1, de Ispirescu, de exemplu. Ok. Până la finalul anului 2020 vom termina 1000 de kilometri de autostradă, 8 spitale regionale și vom renova 12.000 de școli cu WC în curte. Ce e asta, mă? Un basm. De Ispirescu? Nu, de Dăncilă. Ce? Când o zis Duma asta la televizor, toți s-au uitat strâmb la ea și au zis du-te, mă, că astea-s basme. Bine, mă, ești botă. 4. Dar stați un pic, mai dați-mi o șansă. Ce șansă mai vrei, mă? Nu poți veni la școală cu basme de Dăncilă și poezii cu iPhone, mă. Dar vă rog, domn profesor. Vă rog, domn profesor, bine, fie, ultima șansă, gramatică. Da, știu ceva gramatică. Ceva, sinonime, sinonimul cuvântului nemernic. Sinonim? Nu știi nici ce-i sinonimul? Ba da, știu. N-a zis sinonimul la nemernic. Nemernic, ticălos, măgar, sugheci, pogaci, sughi-bughi, ceacanău. Stop! 4. Ce, gata, nu mă mai ascultați. Nu, mersi, că-mi sângerează urechile. Da, atunci pot să merg până la baie. Ah, fie, du-te, dar repede. Repede, mă duc, da. Că de 4 nu scapi.